Vreau să ne mai uităm la un singur lucru din Iosua 23. Uitați-vă la versetul 16. Spune așa: dacă veți călca legământul pe care vi l-a dat Domnul Dumnezeul vostru și dacă vă veți duce să slujiți altor dumnezei și să vă închinați înaintea lor, Domnul se va aprinde de mânie împotriva voastră. Ce va face Domnul? Se va aprinde de mânie împotriva voastră. Este ca și gazul. Ascultăm uneori la știri că a mai explodat un apartament într-un bloc, o casă a luat foc, scurgere de gaze. Se va aprinde de mânie. Dumnezeu se va aprinde de mânie împotriva voastră, așa cum Dumnezeu v-a făcut numai bine. Și tot ce a promis El că va face, v-a făcut, le spune Iosua. Recunoașteți, dar astăzi, le spune Iosua, că nimic din ce v-a spus Dumnezeu n-a rămas neîmplinit, ci totul s-a împlinit. Și așa cum Dumnezeu a împlinit tot ce este bine, dacă voi vă veți alipi de aceste neamuri, dacă vă veți amesteca cu ele, să știți foarte bine că Domnul Dumnezeu se va aprinde de mânie împotriva voastră. Noi am terminat săptămâna trecută studiul Puterea cunoașterii lui Dumnezeu. Și ultima lecție a fost și despre mânia lui Dumnezeu. Da, Dumnezeu este atât de bun. Și am putea să vorbim toată ziua și toată viața noastră despre bunătatea lui Dumnezeu. Și bunătatea lui Dumnezeu și îndurarea Lui ține 1000 de generații, spune Scriptura. 1000 de generații. Dar mânia Lui ține 3 generații. Vedeți raportul acesta între 1000 și 3. Dumnezeu nu-și arată mânia așa cum ar putea El să-și o arate. Și nu atât de lung. Dumnezeu este bun cu fiecare dintre noi. Dar spune așa în Romani 1:18, ascultați foarte bine lucrul acesta. Mânia lui Dumnezeu se descoperă și verbul acesta este la timpul prezent. Mânia lui Dumnezeu se descoperă din cer împotriva oricărei necinstiri a lui Dumnezeu și împotriva oricărei nelegiuiri a oamenilor care năbușe adevărul în nelegiuirea lor. Mânia lui Dumnezeu se descoperă din cer împotriva oricărei necinstiri a lui Dumnezeu. Și în dimineața aceasta întreb și eu, mă întreb pe mine și întreb așa pentru toți. Cum îl cinstim noi pe Dumnezeu? Îl cinstim suficient de mult? Îl cinstim suficient de mult? Dumnezeu să ne păzească de orice nelegiuire și de orice necinstire a lui Dumnezeu. Dumnezeu este așa de bun, dar este vai și amar dacă nimerim în mâna Dumnezeului celui viu, așa ne spune Scriptura. Este vai și amar de noi dacă nimerim în mâna Dumnezeului furios. Noi știm că El este bun. Noi știm că El este bun. Dar El din când în când își descoperă mânia. Și vedem în jurul nostru, aici se descoperă ceva, dincolo se descoperă altceva, vedem atentate și vedem lucruri care la prima vedere ni se par că ar fi așa din cauze externe. Și din multe alte cauze putem să dăm explicații mii. Dar oare se întâmplă ceva în lumea aceasta fără știrea lui Dumnezeu? Oare dacă Dumnezeu este Cel care guvernează această lume, dacă Dumnezeu este Cel care ține totul în stăpânire, se întâmplă lucrurile acestea în mod arbitrar? Se poate întâmpla ceva fără știrea lui Dumnezeu? Oare se poate întâmpla? Oare săptămâna aceasta
Ce s-a întâmplat la Nisa a fost pur și simplu așa întâmplător, arbitrar. Știe Dumnezeu sau i-a scăpat de sub control lucrul acesta? Și atunci când roțile acelui camion sau ce-o fi fost el mergeau pe cadavre de oameni, Dumnezeu unde era? Era El stăpân sau i-a scăpat de data aceasta? Este Dumnezeu stăpân în universul acesta sau nu este? El ne spune că El este stăpân. Nimic nu se întâmplă fără voia Lui. Nimic în univers nu se întâmplă fără voia Lui binecuvântată. Și în dimineața aceasta vreau să vă dau un exemplu clar al faptului că nimic nu se întâmplă în lumea aceasta fără știrea lui Dumnezeu și fără ca Dumnezeu să permită să se întâmple. Aș vrea să o invit pe Iolanda să vină aici să ne povestească ceva. Ea ne-a spus ceva data trecută care pur și simplu pe mine m-a pus pe gânduri. Eu eram odată gata să urc în avion, era un avion din ăsta mai mic și urcam pe scările avionului și când mă uitam în spatele meu, un rând mare de oameni venea după mine și toți aceștia vreau să intre cu mine în avion. Și atunci am zis, stai puțin că ne prăbușim, dar nu încăpem toți și nu mai punem și bagajele pe care le avem fiecare. Ne vom prăbuși, nu ne ține avionul acesta. Și am urcat în avion și am zis, oare mai știe Dumnezeu de mine? Nu știe că sunt copilul lui, oare mai știe Dumnezeu de mine? Sau ne prăbușim cu toții acum? Suntem prea mulți în avionul acesta. Am avut gândurile acestea, dar n-am avut ce face și a trebuit să rămân acolo pentru că era și soția mea și trebuia să fiu bărbat. Și atunci am zis, lasă că Dumnezeu știe. Chiar dacă mie mi se pare că Dumnezeu nu mai știe, El știe ce face și El le are pe toate în control. Și Iolanda ne va spune în dimineața aceasta ce s-a întâmplat foarte recent în viața ei. Acum, eu când vorbesc ca Florin Piersic, să mă atenționez, că nu mă mai opresc. Wow! N-am mai vorbit din 2004, fraților, de când s-a botezat soțul meu. Am emoții, așa că o să vă rog să mă încurajați. Da, acum 3 săptămâni, parte din voi cred că știți, am fost plecați la copilul nostru, la fiul nostru, care locuiește la Stockholm de aproape 4 ani. Nora mea este gravidă, avem deja un nepoțel, ea trebuie să nască zilele astea și eu împreună cu sora mea care locuiește în Statele Unite am plănuit din ianuarie-februarie să mergem să-i vizităm. Ea a venit în România pentru o vizită de aproape lună de zile, timp în care noi am mers la Tarom, am cumpărat bilete să plecăm la Stockholm, să petrecem împreună cu familia 10 zile. Ok, am plecat, toate bune și frumoase, am petrecut Dumnezeu ne-a dat un timp minunat alături de copii, stresant, că cu 2 copii nu e ușor, printr-un oraș străin. Și ne-am făcut bagajele, ne-am pregătit să ne întoarcem acasă către România, pentru că ea urma a doua zi să se îmbarce în avion, să treacă oceanul, să meargă la soțul ei. În drum spre Arlandra, spre aeroport, i-am zis fiului meu, mamă, eu știu deja unde să mă duc, am venit de atâtea ori în Suedia, nu mai merge cu noi, lasă-ne aici la intrare, în aeroport, tu poți să pleci, eu deja știam unde trebuie să mă duc, la ora 9 trebuia să ne prezentăm să facem check-in-ul și ok. Fiul nostru ne-a lăsat acolo, ne-am luat la revedere, bineînțeles cu plânsetele de rigoare, o mamă care își lasă copiii acolo și așa. Și am plecat am intrat în aeroport să facem check-in-ul, să ne îmbarcăm în nava cu compania Taron, zborul Stockholm-București. Copilul, nepotul meu, fiul sorei mele, a văzut că pe afișat era zborul Tarom cancelat, anulat. Cum să fie zborul Tarom anulat? Nu, Nana zice, uite-te bine acolo că e anulat. Nu se poate.
mă uit așa, îi spun sorei mele, asta deja a intrat în panică, bineînțeles. Ce facem? Haide să ne... Probabil că au mutat gate-ul, au cancelat gate-ul ăsta, nu o fi terminalul 2, ne mutăm în terminalul 5, mergem la informații, întrebăm ce s-a întâmplat cu zborul către România și ni s-a confirmat că a fost cancelat, anulat. Panică mare, noi ne întrebam oare cum o să ajungem. Pentru mine nu era o problemă, pentru că eu mă întorceam la fiul meu și aș fi rămas până miercuri, veneam la București cu următoarea cursă. Problema era că sora mea trebuia să fie îmbarcată de la București a doua zi spre Statele Unite. Și atunci noi, obligatoriu, trebuia să ajungem în România. Disperată, am sunat la companie, la Tarom și am întrebat, Doamne, ce s-a întâmplat? De ce s-a anulat acest zbor? Noi nu putem să rămânem aici, trebuie să ajungem neapărat în România. Nu e vorba de mine, e vorba de sora mea care trebuie să plece în Statele Unite. Și de acolo mi s-a spus foarte politicos, doamna Ioniță, nicio problemă, vedeți că acum la 11 este o cursă către Istanbul. Luați această cursă, noi vă facem check-in-ul, nu plătiți absolut nimic, noi vă facem rezervarea biletelor, locurilor în avion, în navă, mergeți, schimbați nava și cu Istanbul ajungeți după amiază la ora 6:30, 7 la București. Ok, eu am fost foarte mulțumită de răspunsul lor, până la urmă, uite că Dumnezeu rezolvă problema și ne întoarcem la București în timp oportun. Îi spun sorei mele, hai, repede, ia bagajele, ia copilul și hai să mergem să ne îmbarcăm, să facem check-in-ul, pentru că acum la 11 decolează nava companiei turcești. Toate bune și frumoase, ea se întoarce către mine și îmi spune, eu nu merg cu turcii. What? Ce vrei? Ia mai spune-mi odată, cum adică nu mergem cu turcii? Dar ce, suntem în Imperiul Otoman? Ce te-a apucat? Nu mergem cu turcii. Îl iau pe Luca de mână și plec către terminalul respectiv, căutând, bineînțeles, și fiind foarte grăbită că mi-era frică, zic, Doamne, acum mai pierd și nava asta și chiar nu mai ajung la București. Ea mă oprește din drum, dragii mei, a fost o situație de tragicomedie, ca în Nenea Iancu Caragiale. Ea m-a întrebat, dar unde sunt ceilalți pasageri de la cursa pentru Tarom? Într-un bun sfârșit mai vedem și alți 3 leșinați care veniseră ca și noi. Nu știau că cursa a fost cancelată și se uitau și ei disperați. Ne-am zis, Doamne, hai veniți după noi că până la urmă o să plecăm cu turcii spre București. Ea mi-a spus foarte clar, zice, nu merg. Eu în această navă nu mă urc. Fată, zic, tu nu ești pe treaba ta, nu ești pe fixul tău. Cum nu ne urcăm pe nava asta? Oamenii ne-au oferit o cursă spre București, e totul ok, ne ducem acolo. Ea mi-a zis, Iolanda, tu știi, noi amândouă suntem copii al lui Dumnezeu. Eu m-am rugat, l-am sunat pe soțul meu, deși în state era noapte, l-am sunat, am vorbit cu el. Probabil că timp în care eu mă învârteam prin aeroport să găsesc gate-urile și mi-a spus, soțul meu s-a rugat împreună cu mine la telefon și a primit în duh această înștiințare. Nu te urca în nava pentru Istanbul. Și a zis, nu sunteți sănătoși. Și ce avem de făcut? Cum ai să ajungi în America până la urmă? Că pentru mine nu e nicio problemă. Eu mai stau aici la copiii mei. Dar tu ce o să te faci? Dumnezeu o să ne rezolve problema, vedem cum. Ideea este că noi nu ne urcăm în nava pentru Istanbul. Dragii mei, am fost atât de supărată pe ea. Am vrut pur și simplu să o trosnesc, să o plesnesc acolo, că e mai mică decât mine, cu 13 ani am crescut-o și zic, măi, să-ți trag 2 perechi de palme și cum să rămânem aici? A zis, nu știu, Dumnezeu cu siguranță ne va găsi o cale. Ideea este că eu nu mă urc în nava de Istanbul. Bine, nu ne urcăm în nava de Istanbul. Am fost supărată pe ea. A găsit o altă navă cu companie sârbească, ceva de genul, la ora 9:30, deci aveam de stat 12 ore în aeroport în Arlanda ca să așteptăm această navă, să mergem la sârbi, acolo să mai stăm 1 oră jumate, 2, și după aceea să ajungem la București în jurul orei 3 dimineața. Am fost n-am vorbit cu ea aproape deloc, am încercat să
și refuzam. Am spus, Doamne, de ce îmi faci lucrul ăsta? Ce vrei de la mine? De ce mă potignești aici în Arlanda? Și ce vrei să-mi spui? Și de ce cu sora mea? Și de ce să mă cert? M-am certat cu ea teribil. Oamenii se uitau la noi. Vorbeam o limbă și pe măsură ce vroiam să o determin să ne urcăm în nava pentru Istanbul, că ajungeam mult mai repede la București și toate erau mai ușoare totul era mai ușor pentru noi. Ea spunea nu, mie îmi creștea adrenalina din ce în ce mai mult, eu sunt o fire foarte colerică, ca să zic așa, și am zis, te târnăi tot aeroportul ăsta, și ea îmi spunea, nu, și în toată tevatura asta, și în toată panica asta, și în toată nebunia aceasta, Dumnezeu îmi vorbește, dragii mei, Dumnezeu îmi vorbește prin Luca. Nepotul meu se uită așa la mine și cu mânuțele așa îmi zice, iartă-mă, te rog, iartă-mă că te întrerup. Știu că n-am voie, că el așa e disciplinat de sora mea. Nu ai voie să întrerup, mai ales un adult când vorbește. Trebuie să aștepți ca să-și termine ideea. Și l-a spus, Nana, te rog, nu mergem, nu ne urcăm în nava pentru Istanbul. Dar de ce? Spune-mi de ce? Pentru că ei sunt musulmani și acolo sunt atentate cu bombe. Poftim? Acolo sunt atentate cu bombe? Zice, da, te rog, hai să facem ce spune mami, te rog. Și așa, cu mânuțele așa la mine, Doamne, și am zis, ok, am început să plâng, am început să tremur și mi-am dat seama ce atitudine nepotrivită pentru un creștin, mai ales în fața copilului am avut. Și așa m-am pocăit în inima mea și am zis, ok, bine, atunci facem cum zice mami, căutăm să vedem cu ce om ajunge, Domnul ne-o aduce până la urmă la București, pentru că tu trebuie să ajungi la tati, da? Mâine trebuie să te îmbarci în nava către state. Am rămas în Arlanda până la ora de dimineață de la 9 până seara la 9:30. Nava a plecat cu o întârziere de aproape 45 de minute. Am ajuns în România aproape de orele 5 dimineața. Bineînțeles că eram foarte supărată pe sora mea, obosită, tracasată, plânsă, nervoasă, n-am schimbat niciun cuvânt cu ea. Am lăsat-o acasă în casa părintească și apoi a doua zi, câteva ore de altfel mai târziu, i-am luat împreună cu bagajele, care de fapt le lăsase acasă, să-i ducem către nava de la Otopeni, care pleca către Statele Unite. Eu n-am știut ce s-a întâmplat în ziua aceea la Istanbul. Ideea este că Dumnezeu ne-a vorbit, ne-a protejat, pentru că în acea zi la Istanbul, după cum bine știți, au fost atentatele cu bombe. Noi ar fi trebuit să stăm 5 ore în aeroport, eu, sora mea și băiețelul de 8 ani jumate. Nu am mai fi fost astăzi înaintea voastră să vă spun lucrurile astea, pentru că am fi fost acolo, la Istanbul. Dumnezeu ne-a vorbit prin copil, Dumnezeu ne-a înștiințat și Dumnezeu mi-a arătat că atunci când eu vreau să fac ce vreau eu și nu sunt dependentă de El și de ceea ce îmi spune El, nu este bine. Vă mulțumesc că m-ați ascultat, am fost foarte emoționată și mi-a fost foarte greu să vă împărtășesc lucrul acesta. Este un lucru care l-am trăit pur și simplu și îi dau slavă și mulțumesc lui Dumnezeu că încă o dată mi-a arătat că El este viu și că ne iubește și ne protejează. Vă mulțumesc și vă iubesc. Mulțumim. Și noi vrem să vă binecuvinteze. Pentru că Dumnezeu este bun, de aceea Iolanda în dimineața aceasta este aici și tot de aceea suntem și noi aici. Cine știe de ce ne-au păzit îngerii lui Dumnezeu pe noi până acum. Am vrut doar să arăt faptul că lui Dumnezeu nu-i scapă nimic de sub control. Chiar cu certuri. Lui Dumnezeu nu-i scapă nimic de sub control. Și El știe să izbăvească pe cei ce sunt ai Lui.
Și așadar, ne spune cuvântul, recapitulez, tot ce este o provocare pentru voi, stăpâniți-l. Aceste neamuri erau o provocare pentru Israel. Stăpâniți-le. Deci tot ce este împotriva voastră, stăpâniți-le. Aveți mentalitate de învingător. Nu lăsați să vă stăpânească. Nu vă amestecați, nu fiți ca ei. Ci voi alipiți-vă de cel prea înalt. Voi alipiți-vă de cel prea înalt. Și versetul 11 spune așa: vegheați dar cu luarea minte asupra sufletelor voastre, ca să iubiți pe Domnul Dumnezeul vostru. Noi dimineața aceasta vrem să vedem bunătatea lui Dumnezeu, că noi suntem în viață aici și că aceasta se datorează doar bunătății lui Dumnezeu. Și ca răspuns al bunătății lui Dumnezeu, vegheați dar cu luarea minte asupra sufletelor voastre, ca să iubiți pe Domnul Dumnezeul vostru. Ca să iubiți pe Domnul Dumnezeul vostru. Și vreau să ne ridicăm acum și vom cânta împreună cântarea: Al meu ești, Iisuse, ce mult te iubesc. A lumii plăcere eu nu mai doresc. Să ne rugăm mai întâi. Doamne, îți mulțumim pentru cuvântul Tău și pentru mărturiile Tale din dimineața aceasta. Mulțumim pentru Iolanda și pentru felul cum ai lucrat și astăzi ne-ai arătat că Tu ești în controlul tuturor lucrurilor și Tu ești stăpân, Tu guvernezi această lume. Și chiar dacă se întâmplă atâtea în jurul nostru, noi suntem în mâinile Tale și nimic nu ni se poate întâmpla, nici chiar un fir de păr nu ne cade fără știrea Ta. Slavă Ție, Doamne, ca răspuns al bunătății Tale, am vrea și noi să nu ne lăsăm târâți de diferite pofte ale noastre, să nu ne lăsăm așa duși de val, ci să stăm, Doamne, alipiți de Tine și să Te iubim pe Tine. Doamne, fie ca această biserică, Biserica Roac, să se apropie de Tine și să se alipească de Tine. Fiecare dintre noi să se predea Ție din toată inima lui și să se dedice Ție. Ce viață binecuvântată este aceasta când ne plecăm ființa înaintea Ta și când Te lăsăm pe Tine ca să fii Domn și Dumnezeu în viața noastră. Și noi spunem așa: Te iubesc, Iisuse. Meu ești, Iisuse, ce mult Te iubesc. A lumii plăcere eu nu mai doresc. Tu ești Salvatorul și Te prețuiesc. De acum, o Iisuse, nespus Te iubesc. Să vină și fetele să cânte cu mine. Ca să mă răscumperi pe cruce ai murit și spinea ta frunte adânc au rănit. Când Te m-ai iubit Tu în veci Te slăvesc. De acum, o Iisuse, nespus Te iubesc. În viață și în moarte